Unul cu BMW-ul. Unde-i? N-are nimic, domnul. Dar ce e aici? Tu faci ceva? Nu văd nimic. Dumneavoastră sunteți? Băiatul de pe mașină. Eu, mașina dai cu el. Dar ce s-a întâmplat? Nu știu, habar n-am. Eu am văzut, eu eram acolo pe masă, m-am văzut că v-ați acroșat aici. Ce s-a întâmplat? V-ați acroșat. N-ai nimic? Nu, te scoți, cred că bășat tot. E cauciu. Te-ai lovit, ai făcut ceva, ești cu BMW? Nu, noi suntem, domnul e neutru, dar n-are nimic. Ai bun, dar nu-i bine. Ce-mi bat termocuplă sau ce? Nu, de la Nu, ăsta e etrierul, mă. Ăsta e de la Mercedes. Haide, pula. Ăsta e de la mea. Mercedes și doar în sus. Nii, mă, țărani, nii, mă. Mă, țărani, nii, că mă omor pe drum. Ăla-i de imediat la asigurare la asta. Unde ce ai la? Dacă ai baguri la mașina ta, ce faci? Dacă n-am. Dacă ai, că de-aia... Unde e omul de aici? Am ieșit afară. Nu știu cum. Nile acolo, mă, Nile. La masă la noi. Ăsta cu Merțeanu n-are nimic. Și ăsta a făcut spargere cu Merțeanu. Eu a făcut foarte. Mergeți, nu strângeți masa repede. Du-te, mă, strânge masa. Ia cu strângeți masa. Bă, am crezut că mi-atinge mașina, m-am zis că dă pe aia. Eu lăsam mai încolo lăvă. Cum? Eu acolo am vrut să o lăs. Hai să vezi lucru. Strânge, mă, bagă-te cu deșartă în plasă. Și m-am micelin și cu stătucul ăsta, mai net m-am. Hai să văd pe avea, nu merge. Ui, mă, ui. Uite, mă, o rup stâlpul. Hai tare, hai tare, hai! Hai tare!